Sper că în ultima zi a avut o campanie mizerabilă și sper că Carmelo să fie ziua. V-ați așteptat la o așa susținere și a doua întrebare se menține în care este primul lucru pe care veți face un audit. Un audit exact ce am spus în toată campania electorală, că vreau să facem un audit, să știm ce vrem. Și după proiectele mele, pentru zona de periferie și pentru zona de blocuri reabilitate. Despre care am unii cea mai celebrați la Craiova, lângă clubul cele mai celebrate echipe de fotbal din Craiova, sunteți urmată de tricou universități. Ce va urma? Astăzi am beneficiat de un ajutor extraordinar al Galeriei Craiova. Asta spune multe, dacă a ajuns Galeria Craiovei să susțină o femeie, înseamnă că bărbații nu s-au descurcat cu echipa. Și eu nu le-am făcut promisiuni în campanie electorală, niciuna, nu ați auzit foarte multe lucruri despre Universitatea Craiova, dar îi voi susține în toate demersurile și mă voi bate alături de ei ca să aducem echipa Panion, Orteglei